câți bani credeți că am primit eu pentru dauna respectivă? Ce pot să vă spun mai mult? Sunt puțin dezamăgit, să iau banii, să nu iau banii. 1000 de euro? 1000 și de euro? Nu, tati. Oferta pe care am primit-o este... Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din canalul Curier de Top. Astăzi o să vorbim despre ce bani am luat, ce ofertă am primit, dacă am luat niște bani, dacă nu am luat, dacă m-am îmbogățit și tot așa. Bun, dar înainte să începem acest episod, nu uitați să vă abonați și nu uitați să mă urmăriți pe Instagram, unde sunt cel mai activ. Și nu în ultimul rând, nu uitați de sponsorul oficial acestui canal, Danke Insurance, asigurări pentru toată lumea. www.dankeinsurance.ro. Bun, să începem episodul. Geanta pe glovă pe spate, am și geanta de ball foot pe spate, nu se vede. Am o treabă, nu știu ce, în fine, nu are relevanță. Am zis să scot camera și să filmez și să vă explic ce s-a întâmplat cu accidentul pe care l-am avut. Am avut un accident cu un BMW X6, pentru cine nu știe. Bine, să zicem că ești nou pe canal și n-ai văzut episodul sau n-ai apucat să-l vezi. Am avut un accident cu un BMW X6, în care domnul era puțin recalcitrant, nici nu știu dacă am spus cuvântul cum trebuie, și avea un comportament agresiv, să spunem așa, și nu voia să-mi dea asigurare, așa că m-am dus la poliție, la accidente ușoare cu el, nu știu ce, bla bla bla, am rezolvat, l-a scos vinovat, eu am fost persoana păgubită, am făcut amiabila ca să nu... Și ca să nu ia permisul, cu toate că mulți în secțiunea de comentarii mi-ați spus: băi, nu e corect, nu e ok cum ai procedat, trebuia să faci cumva, să declari accidentul la poliție, îi lua permisul și în viitorul apropiat, nu? Și în viitorul apropiat nu mai era tare în gură. Așa, bun, aia e, învățăm din greșeli. Dar până atunci, noi acum suntem să discutăm despre oferta pe care am primit-o. Pentru că v-am spus pe Instagram, pe story, pentru cine mă urmărește, că doar farul costă 700-800 de euro cu plastic, nu știu ce, și cu manopere ajungea la 1000 și ceva de euro. Bun, n-are relevanță. Bine, are relevanță că sunt bani, bani pe care ar trebui să-i primesc. Ia să deschid geamul dacă sunt la tot, dacă tot sunt la semafor. Bun, ce ofertă am primit? M-am îmbogățit? Haideți să discutăm despre bani. Deci, ce pot să zic, băieți, e groasă treaba, e foarte groasă, e urât, nu știu. A să-mi dai atâția bani, ce să mai zic, băi, băieți, e urât rău de tot. Mama, mama, ce trage Matizul, băi, ești nebun. Noroc că am rămas cu Matizul intact. Mama, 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 mama mia. Da, bă, e greu, e greu. Dar înainte să discutăm despre bani, vreau să vă spun că imediat după ce am făcut amiabila cu domnul, m-am dus la centrul de constatare, am făcut niște poze, bla bla bla, am deschis dosarul, nu știu ce. Și ce pot să vă spun mai mult? Adică a fost tot în regulă, m-a întrebat cum s-a întâmplat, nu știu ce, am făcut schița, dosarul a fost completat, nu știu ce, bla bla bla. Mi-a zis că în câteva zile lucrătoare o să primesc, în 2-3 zile lucrătoare, din câte mi-aduc aminte, o să primesc oferta. Ce să vezi, tati? A trecut o săptămână, o săptămână și n-am primit nicio ofertă. Am dat niște e-mail-uri, nu știu ce, am făcut o mare gafă pentru că nu mai țineam minte cu care domn de la constatări daune am vorbit, am vorbit cu altul, după care... Nu mai țin minte, a fost o încurcătură mare, dar am dat eu de domnul cu care am vorbit eu inițial la centrul de constatări daune și mi-a dat într-adevăr oferta după câteva zile, după două zile după ce am dat eu e-mailul respectiv, după ce am dat eu telefoanele, nu știu ce, bla bla bla. Câți bani credeți că am primit eu pentru dauna respectivă? 1000 de euro? 1000 și de euro? Nu, tati, oferta pe care am primit-o este 1000 și ceva, dar nu de euro, de lei! 1300 de lei mai exact. Și o să vă pun aici și schița cu devizul de la Honda, de la Motor Team mai exact, adică
Honda, dealer oficial Honda. Mamă, aici trebuie să fac dreapta. Cum ești? Aia e acum, învățăm din greșeli. Da. Și v-a atașezat acum și câți bani a primit, ca să nu ziceți, bă, ăsta a mințit. Ia mă, uite, tati, 1300 de lei ofertă. Voi, acum, în situația mea, voi ce ați face în situația mea, sincer vorbind? Și mor de transpirație, când am dat drumul la ce, ca să mă auziți. Voi ce ați face în situația mea? Ați accepta oferta sau ați face contestare? Nici nu știu, contestație, nici nu știu cum se pronunță, nici nu știu dacă se face așa, pentru că... Nici nu știu dacă se poate face asta. Haideți totuși să vă arăt cu ce mașină filmez. Matizul M-Power. Ia să vedeți. Băi, aici. Asta e mașina. M-Power. Și ca să nu se închidă. Și aici e 30 TDI-ul. Deci cu mașina asta filmăm, băieți, nu ne jucăm. Matizul M-Power. S-a terminat șmecheria. O mai pune, mă, Matizul? Nu, să nu mai punesc. Deci, nu știu, sunt într-o încurcătură. Spuneți-mi voi ce să fac, să accept oferta, să nu accept. Există cumva opțiunea să fac o contestație, să primesc mai mulți bani? Nu știu, spuneți-mi voi din experiența voastră. Până atunci, eu sunt curier de top. Ce pot să vă spun mai mult? Sunt puțin dezamăgit, să iau banii, să nu iau banii. Dar, cum v-am spus, până atunci eu sunt curier de top. Noi ne revedem la un următor episod și până atunci vă salut. Moare Matizul ăsta.